Salutare, prieteni, iată că deja au trecut emoțiile peste mine, să sper că au trecut peste mine și au rămas în spatele meu. Mă gândesc că în urmă cu aproximativ un an de zile am realizat un podcast, o povestioară pentru voi, împreună cu o doamnă pe care nu o cunoșteam, dar despre care știam o sumedenie de lucruri. De ce? Pentru că am văzut ceea ce face. Distinsa doamnă spunea pe vremea respectivă, la vremea respectivă, că e pentru prima dată când particip la un podcast. Mie mi s-a părut la finele întâlnirii noastre că a participat a 1000 oară, dar mă rog, ea așa ne-a spus atunci, așa a și fost. Nu întâmplător am făcut atunci podcastul cu ea, ci pentru că a venit să ne prezinte cel de-al treilea număr al unei reviste de excepție, Născut pentru Sport. Aici este revista, o să vi le arăt puțin mai devreme. Iar acum a venit să prezinte al patrulea număr și mai mult decât atât să-i premieze pe olimpicii medaliați ai Timișoarei sau care au venit în Timișoara sau care s-au născut în Timișoara, care au avut ceva în comun cu Timișoara. Ei bine, invitata mea din această seară este doamna de anul trecut, care atunci a fost în premieră la un podcast, acum 100% nu mai este în premieră. E vorba de Beatrice Mercado, președinte al Asociației Junior Sport. Bună seara, Bea, doamna. Bine ai venit, bine ai revenit la noi. La nu cel doar... de-al doilea podcast din viața mea, că între timp nu am mai fost și crede-mă că e de bun augur că sunt aici la tine. Eu nu am timp să mă duc să povestesc, asta e singura mea problemă. Acum mă faci să schimb și chiar schimb desfășurătorul. Te rog. Nu ai putut să mergi pentru că din nefericire ți s-a întâmplat un lucru cumplit. Da, a fost momentul de cumpăn al vieții mele, cumplitul accident de mașină pe care l-am avut anul trecut pe 18 decembrie. Consider acea zi o a doua zi de naștere a mea, numită generic chiar ziua renașterii lui Bea. Pentru că a fost foarte cumplit accidentul, a urmat 4 luni de spitalizare, destul de cumplită izbitura pe care noi am pățit-o de cineva care a consumat alcool la volan și a făcut mașina praf. Și pe mine praf, mâna și piciorul, 4 luni de spitalizare, am trecut prin toate etapele, de la stat la reanimare, donație, campanie pe Facebook, donație de sânge pentru mine, după aia recuperare, kinetoterapie, noroc cu vieții mele că am avut o echipă de super profesioniști alături de mine în cele 3 spitale în care am stat timp de 4 luni. Știu ce înseamnă să fii pur și simplu blocat într-un scaun cu rotile.
dar acel scaun cu rotile nu m-a oprit ca să-mi continui și activitatea și câteva din acțiunile mele, azi sunt profă tot de sport, le-am desfășurat fiind în scaun cu rotile și descoperit eu că am filmat foarte bine și am făcut niște fotografii minunate. Ca să vezi ce putere are omul să poată să întoarcă o problemă și un blocaj într-un avantaj. Noi ne bucurăm de două ori, odată că ți-a trecut, că de fapt asta este marea bucurie și că te simți acceptabil, infinit mai bine decât de la momentul infinit mai bine decât la momentul respectiv, pentru că accidentul nu a fost unul ușor, a fost cumplit. Da. Și a doua oară, pentru că iată, nu ai lăsat nici Timișul, nu ne-ai lăsat nici pe noi la Sursa de Vest fără filtru să rămânem fără plăcerea de a te asculta, să ne vorbești, să ne povestești despre ceea ce faci tu la Timișoara, ce faci de câteva zile și nu doar la Timișoara, ci în tot județul Timiș. Caravana Educației în județul Timiș, ediția 5, a ajuns, iată, în această lună în județul Timiș și am vrut iară să facem un lucru spectaculos, cum zice colegul nostru din echipa Născut pentru Sport Timiș, Daniel Neacșu, iară rup gura la toți, Bea. Nu cred că am rupt gura la toți, dar am valorizat niște oameni importanți. Recunosc că atunci când am pus la cale împreună cu colegii mei conceptul editorial al revistei Născut pentru Sport Timiș numărul 4, că el a fost lansat acest număr acum câteva zile la Consiliul Județean, mai exact pe 6 octombrie, unde mai am avut bucuria să te am acolo alături de noi, ne-am gândit oare ce Dumnezeu să mai scriem la numărul 4 în județul Timiș să fie de senzație și am avut eu așa o iluminare a sufletului meu și am zis, stai un pic, chiar dacă suntem în anul 2023, acuș vine peste câteva luni anul olimpic 2024 în viața noastră și am făcut așa o paralelă că și poate nici tu nu știai până să vii la noi la gală sau n-ai luat în seamă faptul că România sărbătorește anul viitor 100 de ani de olimpinți pe podium. România împlinește 100 de ani de când a obținut prima medalie olimpică. Prima participare a fost în 1900, dar noi nu am primit nicio medalie în tot intervalul acesta de timp și noi am luat bronzul cu echipa teribilă de rugby atunci în care s-a întâmplat tot la Paris. Pornind de la acest lucru, am rugat colegii mei jurnaliști, ia documentați-vă și aflați-mi câți medaliați la Jocurile Olimpice au avut tangență de-a lungul timpului cu județul Timiș. Fie s-au născut, fie au activat, fie s-au stabilit poate acum. Și a rezultat un număr de 24 de personalități. Iară m-a inspirat Dumnezeu și am zis, bine, bine, ce facem? Îi prezentăm editorial așa pe scurt și atât? Sau nu pot deveni asemenea valori patrimoniu județului Timiș? De la gând la idee, de la idee, mă duc, bine, mersi, eu frumos, la partenerul meu principal, căruia îi mulțumesc teribil prin toată conducerea pe care o are Consiliul Județean Timiș, este cel mai serios partener pe care l-am avut în viața mea și o zic cu mâna pe inimă. Din 2019 până în prezent, nu a zis niciodată nu la toate proiectele noastre. Bineînțeles că au zis, este un lucru extraordinar, ba mai mult de atât, m-au încurajat și m-au și finanțat să putem face o monedă personalizată, placată cu aur și o diplomă, ai văzut ce diplomă elegantă, absolut frumoasă, cu sigiliu pe care am oferit-o acestor 24 de personalități și cum era firesc, domnul președinte Alin Nica, președintele Consiliului Județean, a venit și a făcut această, aproape pot să-i numesc, înnobilarea lor, patrimoniu județean. Cum a fost impresia ta? Am permis să te întreb și eu la această gală, că ai fost acolo. Poți să faci ce vrei aici, atâta vreme cât ești invitată. Cum ți s-a părut gala? Noastră. Sincer te întreb. Păi bun, eu mă simțeam un pic stingher printre dita mai campionii olimpici. Unii aveau și 6-7 medalii olimpice. Da. Din fericire, pe câțiva și nu chiar puțini i-am și cunoscut, am avut plăcerea în decursul anilor să îi și cunosc personal și mie mi s-a părut excepțional și spun de ce mi s-a părut excepțional, că trebuia să vii tu de la București să ne spui nouă că noi avem 24 de campioni. Asta este. Medaliați, dar să... nu contează. Medaliați, dintre cei care fie s-au născut, fie au activat în cluburile din Timișoara, fie au plecat de aici în alte, la alte cluburi cu predilecție spre București. Poate o să fiu răutăcioasă în ceea ce spun acum, dar știi că sunt din puținii oameni care își permit să spună strict ceea ce simt și ceea ce gândesc. Ca să reușești să faci aceste lucruri, trebuie să-ți pese.
Și pot să zic cu mâna pe inimă că mie îmi pasă foarte mult de județul Timiș. Dar nu mă întreba și de ce. Este ca și în dragostea dintre un bărbat și o femeie, nu e loc de pentru că atunci când iubești. Deci nu am un motiv pentru ce iubesc acest județ, dar mi s-a lipit atât de tare de suflet și pot să, și mereu spun eu în postările mele că nu mai pot să disociez acum partenerii, susținătorii, prietenii care n-au legătură cu viața profesională. Este așa o mână de oameni frumoși care Dumnezeu mi-a scos în cale, cu care construim și facem acest proiect. Alături de care, bineînțeles, vine și cealaltă mână de oameni suflet de la București, colegii mei fără de care niciun vis al meu nu s-ar împlini. Trebuie să recunosc asta. Mie poate să-mi bubuie mintea oricând să visez, dar fără oamenii de lângă mine, visele mele rămân decât minuni neîntâmplate. Da. Și în continuu, ideea. Te rog. Toată lumea a spus lucruri frumoase, impresionante și în puține cuvinte. Se vedea că nu vorba este cea care i-a făcut campioni olimpici sau medaliați olimpici, ci perseverența, talentul, munca pe care au făcut-o în toată viața lor, cel puțin în perioada respectivă. Dar unul dintre invitați, de fapt nu a fost invitat, că l-am luat așa, medaliat, e vorba de Alexandru Fjolker, a fost... Mesajul pe care l-a transmis a fost total, fabulos. Total, da. Deci el a vorbit ca și cum eram noi. Ce frumos! Dar chiar la repriza a treia, la începutul fazei de repriza a treia, când a și vorbit serios, a și spus ceea ce a fost un pic ironic. A fost și un pic ironic, da? Și până la urmă, de fapt, asta presupune să fie un esența adevărat. Din mesajul, ca să înțeleagă oamenii la ce ne referim, nu a putut să participe. Alecu, cum toată lumea îl cunoaște, da. Știm bine că nu trăiește în România sau nu trăiește doar în România, n-a putut să participe și atunci a transmis un mesaj video și a fost destul de lungus, cam 5 minute la asemenea gală. Cel mai lung, dar crede-mă că nu am îndrăznit să-l pot prelucra și să pot să tai din acel mesaj. Fiecare cuvânt, nu fiecare propoziție, avea un mesaj și mi-a atras atenția unui aspect pe care nici eu măcar nu l-am conștientizat. Sunt născuți pentru sport, nu doar sportivi, antrenorii și cei implicați efectiv în procesul de performanță, și bunicul, bunica, mămica care vine cu copilul și-l așteaptă, și chiar și sponsorii, susținătorii, și ei trebuie să fie născuți pentru sport ca să li se atingă inima să financeze sport. Să le pese. Exact ce spuneam, nu? Ce spuneai tu legat de extraordinar de tine, frumos, da? Mesaj, și te-ai văzut, toată lumea l-a receptat exact așa cum s-a și dorit. A atins inimi fără discuție. Asta e spiritul. Din fericire pentru noi, campioane naționale, europene, mondiale, olimpice, din plin într-un sport care, hai să zic acum, parcă a scos așa un pic ochișorii acum câteva zile în urmă, da. Dar care ne-a dus mari. La gimnastică, dar ai văzut ce valoare, cine au fost, ce privilegiu să aveți voi în Timiș și asemenea valori, indiferent că da, nu că sunt originale. Venit, deci Maria Olaru, Simona Mânar Tabără, da. Lavinia Miloșovici, Diana Bulimar, deci, chiar și Elena Mărgărit, vorba aceea, da. De-a lungul timpului, în prima generație, din două medalii olimpice a obținut de-a lungul vieții. Ar trebui să știm. Excepțional, să ce știm oameni. Cu toții echipa că de handbaliști, Gyuneș, Folker, Vasilache, deci pus Vasilache, ce să zic, da, Buligan, Roland Guneș, iarăși, Marius Cătăchițiga, Volei. Volei, deci da, oameni, canotoarele, oameni, ce să mai discutăm? Camelia Mihalcea, campioană olimpică, și vorba aceea astăzi, Herta Nitaș, care ne-a avut privilegiul să o avem și la acțiunea de la Școala 30, că am demarat de astăzi, cele 10 acțiuni As în Profuto de Sport, prin care dăm elevilor în școală revista Născut pentru Sport, ultimul număr. Și chiar îmi permiți, vreau să arăt un pic coperta. În primul rând aș vrea să arătăm, poate m-a ajuns unde o arătăm, că nu știu. Uite, exact. Aici, la camera. Deci asta este numărul 1 al revistei Născut pentru Sport Timiș, o revistă făcută cu mult suflet și cu strângere de inimă, pentru că a fost lansată în 2020, plină pandemie. Și pentru că tocmai am fost astăzi la școala gimnazială numărul 30, care este un etalon al școlilor la nivel național, nu doar în județul Timiș, și eu iubesc școala asta într-un mare fel, întâmplarea a fost să fie, ca și în 2020, prima noastră acțiune As în Profuto de Sport să fie tot acolo. Și recunosc și acum că mi-aduc aminte, uite, mi se face pielea găină, am plâns la acea acțiune, de ce crezi?
Era plină pandemie pe care eu nu-i văzusem această fațetă foarte dureroasă. În afara școlii, în curtea lor interioară, doamna director Mihaela Sora a scos la acțiune 300 de elevi. Dar erau cu distanțarea de rigoare impusă, deci peste un metru și un pic de fiecare copil arândat așa, într-o simetrie de aia, ca în China, practic, așa. Dar toți cei 300 de copii aveau măscuțele pe față. Eu am început să plâng. Au venit atunci peste 20 de mari sportivi și antrenori și directori de cluburi prezentați în acest număr de revistă. Și am rămas cu toții impresionați. Să dai seama, mesajele s-au spus la microfon cu masca pe față, ceea ce e greu, greu de tot a fost. Dar să sintetizăm, deci acesta a fost primul număr al revistei noastre și foarte multe valori. A venit anul 2021 cu cei 100 de ani de alb violet. Aici a fost mai rău decât a fost la prima oară. De fapt, n-a fost 100 de ani de alb violet, că erau alte culori, dar nu-i nimic. Noi acum, eu cred foarte mult în ceea ce face Poli la ora actuală și prin Adrian Tal și echipa pe care dumnealor au, fac efortul să performeze. Și sunt câteva sporturi în care sunt foarte buni, cum ar fi natație și scrimă, jos pălăria și nu numai. Asta a fost numărul la care, la fel, a fost mai greu decât la primul, ne-a prins pandemia într-o formă mai agresivă, în sensul că nu mai aveam voie să facem acțiunile în școală și atunci iar am avut eu o idee bună, am zis bine, atunci pot să intru cu acceptul antrenorilor la orele de antrenament ale copiilor sportivi și ale sportivilor promovați. Am ținut acolo cu ei o demonstrație sportivă și i-am rugat să-și pună autografele pe reviste și revistele le-am dus în școală și au fost doar distribuite cu autografele lor și au transmis fiecare cât un mesaj și online nu le-a preluat. Deci iară o revistă și o acțiune cu multe sacrificii, dar impactul a fost foarte, foarte frumos. Da, știu, da. Ei, aici deja a fost în sfârșit pe o normalitate, primul număr, dar și această lansare a revistei și poate întreabă lumea ce înseamnă. Aici este un putpuriu de antrenori timișeni și s-a numit Antrenorii Timișeni Mândrie Națională. Am făcut o surpriză extraordinară, nimeni n-a știut că o să fie pe coperte, toți care îi vezi aici, mă rog, cei care sunt în viață și activ și nu numai. I-am chemat prin complicitate la Consiliul Județean, nu știau de ce vin. Și atunci eu le pregătisem un video cu vocea mea în care le-am făcut un laudatio, poate l-ai ascultat de-a lungul timpului, ce înseamnă pentru mine un antrenor român. Și mulți s-au regăsit în povestea aceasta, într-un în care le-am postat acel material, majoritatea plângeau în sală. Și țin minte și acum, uite, îl vezi aici pe băiatul acesta? Îl cheamă Cristi Bratu și el este antrenor de go. Dacă țin minte, anul trecut ți-am comentat cu el. Da, știi că e în Statele Unite acum? Nu știam. Da, așa am auzit. Excepțional. Predă go acum în America. Și el m-a sunat ca să facă o legătură atunci când ți-am zis anul trecut. M-a sunat noaptea la 11 și mi-a zis, eu încă nu-mi revin, că sunt și eu pe copertă de revistă și cineva s-a gândit și la munca mea, el fiind profesor de go, la Dudești Noi, despre ce vorbim. Era atunci. Ce înseamnă să scoți omul din micului habitat și să-l ridici la o asemenea valoare încât nu e pregătit să gesioneze o asemenea promovare și îi se pare absolut ireal. Și iată frumoasa noastră revistă de acum, numărul 4. De data aceasta, puzzle-ul fiind compus din cei 24 de olimpici timișeni care au devenit patrimoniu județean. Da. 24, uite-te ce frumos e. Ediția națională, toată lumea știe că am făcut-o deocamdată pe noul format, pe noua denumire, Născut pentru Sport, decât în două ediții. Pe vechiul format avem zeci de ediții din 2012 până în 2019. Pe cauza accidentului meu nu am putut să mă concentrez și să putem să obținem finanțare și să putem să umblăm din poartă în poartă cum facem noi sau cum fac eu, că până la urmă eu mi-asum această misiune ingrată. Și am avut de ales și v-am ales pe voi și am zis bine, atunci finalizăm decât proiectul de Timiș și amânăm puțin și sper că în primăvara anului viitor să putem lansa. Și atenție și pentru ediția națională, care chiar în an olimpic va fi lansat, am o mare surpriză pe care nu vreau să o devolez deocamdată. Nu devola, că după aia nu mai e surpriză. Da. Mă gândeam să te întreb sau să nu te întreb și te întreb totuși, dacă tot mi-a venit mie în te rog. Minte. Ce crezi că este determinant la nivelul unui om pentru a duce laudatio unor oameni dintr-o altă zonă, fie de unde s-a născut, fie de unde trăiește, pentru că am în cap următorul lucru. Foarte rar se vorbește frumos de aici, să spunem, despre ai noștri,
din România de către noi românii, în schimb sunt destul de mulți oameni care aparent nu au absolut nimic cu zona respectivă, cu orașul respectiv, cu oamenii respectiv și care vorbesc tot timpul la superlativ, fie la nivelul unui oraș, unui județ, unei țări. Mă gândesc la străini, am văzut o sumedenie de străini care vorbesc despre România, de zici că este chiar țara lui, unde el s-a născut. Că e grădina Maicii Domnului de adevăratele, nu doar că a spus-o la un moment dat. Nu avem pe Charlie care a devenit român, ai văzut Charlie ce e mai promotor, român decât... Deci, decât da. De ce crezi că se întâmplă lucrurile acestea și noi, cei care locuim în locul respectiv... Eu pot să răspund în nume personal. În nume personal, evident. Pot să spun. Eu, la mine este un mod de viață de a putea vedea tot timpul jumătatea plină a paharului, chiar dacă jumătatea plină a paharului, în ghilimele spus, este decât o liniuță sau o picătură. Mi-am asumat de peste 25 de ani din viața mea să văd tot ce este mai frumos în această țară și să aduc în față oameni care sfințesc locul și care fac minuni. Știi că am mai discutat despre povestea vieții mele și data trecută, dar putem să repetăm și acum, am oferit României, în curând aproape 25 de ani, două mari proiecte. Proiecte în două domenii care sunt, după părerea mea, cei mai atingători de suflet ambasadori ai unei țări. Identitatea națională, așa de desuietă cum sună ea, este determinată într-o țară de către turism și de către sport. Eu am oferit României un proiect de promovare turistică, primele cataloage de promovare turistică ale României au fost realizate de către mine. Nu și ultimele de... neapărat, nu? Probabil că mă voi întoarce din nou la această dragoste, făcute pe aproape fiecare județ în parte, cu o grafică de excepție, cu o calitate de tipare extraordinară, traduse în limba engleză și încă o dată o spun cu mândrie, am donat zeci de mii de exemplare, ani de zile, Ministerului de Externe și Ministerului Turismului, obținând finanțare destul de greu și în acele vremuri, dar culmea doar de la mediul de afaceri, inclusiv instituțiile de unde eu le aveam colaboratoare în anumite zone ale țării, eu m-am dus și am finanțat pe surse private. Era interesant proiectul pentru mediul de afaceri pentru că ajungea mesajul lui și publicitatea lui la exact unde vroia, la ambasadele României din lume și la târgurile de turism ale Ministerului Turismului, iar partenerul meu oficial, instituția publică, era decât beneficiar pentru că devenea și catalogul o sursă de promovare pentru Dunăre. Am creat un pionierat. Din 2011, cum știi foarte bine, împreună cu regretatul Cristian Țopescu, am mers un pic în paralel cu cele două proiecte, acesta de sport și cu cel de turism și am rămas până la urmă fidelă celui de sport. De fiecare dată nu există zonă în care să nu ne ducem, să nu ne propunem din start să găsim tot ce se poate găsi mai frumos și mai bun și mai aducător de bun în viața oamenilor. Uite că am uitat și mi-am adus aminte acum în timp ce te ascultam. Tu anul trecut aici, la noi, la masă, ai spus că lucrezi împreună cu parlamentari, că normal că ăia trebuie să voteze, la un proiect de lege. E un proiect de lege care să fie în beneficiul copilului sportiv. Exact. Era vorba de 100 de lei, de 150, de 50, nu mai țin minte exact. Mă întreb ce s-a întâmplat cu acea lege? Păi nu, eu știu că te-am felicitat la un moment dat, dar dacă nu mă înșeală memoria, s-ar putea să mă și înșele, ceva parcă s-a... Te-am felicitat pentru că s-a realizat, ai mers la final. Dar pe parcurs s-a întâmplat ceva. Păi îți explic, este foarte... Trenulețul, ca să zic așa. Știi că e ordonanța Trenulețul. Ea este cea care a întârziat un pic. Nu vreau să intru în portropole, pentru că nu cunosc mediul politic și ar fi nedrept să mă apuc eu să emit o teorie. Poate că chiar așa stau lucrurile. Ce știm în acest moment? Într-adevăr, fac un mic istoric, la inițiativa mea și la ideea mea, care sună așa, alocația de stat pentru copilul sportiv de performanță oferită lunar acelui copil. Condiția că el să fie catalogat drept copil de sportiv de performanță era să aibă măcar o participare la o competiție națională. Am avut atunci marele, zic eu, noroc să fie pe fază când eu am făcut această postare domnul senator Bogdan Constantin Matei, era și președintele Comisiei din Senatul României de Sport
și m-a invitat la birou. Dumnealui am luptat timp de 2 ani de zile, că a mai fost un mic eșec, n-a vrut domnul președinte Iohannis să o promulge prima oară și am reîntors-o, am reconsiderat-o. În sfârșit este votată cu succes de Parlament, în sfârșit este promulgată de președintele României, dar ghinion, am intrat pe motiv de austeritate foarte mare anul trecut și a fost introdusă și neaplicată realmente, nefiind de la 1 ianuarie 2024, a intrat în acea ordonanță Tenulețu în care foarte multe legi nu puteau să fie aplicate din lipsă de bani. Și așteptăm să se termine trenulețul acesta, să se parcheze într-o gară trenulețul ordonanțelor și Doamne ajută să aud și eu că măcar de la mijlocul anului viitor copilul sportiv de performanță va avea și el o alocație a lui. Nu știu dacă se va întâmpla asta, pentru că nu depinde de mine. Da. Păi noi trăim într-o perpetuă austeritate. Noi tot timpul suntem în oceanul ăsta, de unde nu putem scoate capul sub nicio formă. Și când îl scoatem, că aici a fost scos capul, s-a votat, da? Că mi-aduc aminte că te-am felicitat și după aceea știu ce că... Ce să facem? N-avem alte lucruri care sunt poate mai grave decât asta. Adică s-a aprobat. Totul și, e promulgată. Mă provoci, nu mă duce într-o... Mă provoci să fac comentarii răutăcioase față de politică și n-aș vrea. Dar ce nu pricep eu și îmi dau o mare virgulă, știi ce este? Cum Dumnezeului o țară are un parlament, 2 camere parlamentare, una chiar decizională, se produce fenomenul să se poată promulga, există un președinte într-o țară care să se poată vota, repet, el o promulgă și în loc să fie aplicat având un termen expres, se aplică, așa scrie în textul care a fost promulgat, de 1 ianuarie 2024. Și totuși vine o ordonanță și fie ea sub formă de trenuleț și distruge tot. Eu asta nu o să înțeleg. Oare numai la noi în țară e chestia asta cu regina ordonanța? Nu mă pricep, de ce să vorbesc? Numai la noi, dar la noi avem... Dar nu e o jignire față de aceste întregi, 2 mari instituții, președinte... Da, hai să trebășim momentul. Marfare întregi de ordonanțe de acestea, Doamne, le avem, îți dau și în 31 decembrie când noi ne pregătim să mergem și noi un pic la Revelion, să sărbătorim, să ne bucurăm, să întâmpinăm anul nou, vedem prin ianuarie după Sfântul Ion, vedem din zona asta că nu e ok și oricum nu suntem constructivi, nu producem nimic, noi putem decât să polemizăm și atât. Eu de-aia evit să intru într-o polemică pe teme politice pentru că nu rezolv nimic. Eu sunt omul constructiv, ce pot să fac să aduc și eu la rândul meu un plus valoare, nu doar să fie un cârcotaj de pe margine ineficient. Dar nu ești cârcotaj dacă spui că există lege, doar transmis ceva ce există, până la urmă trebuie spuse și eu sunt convinsă că la un moment dat se va aproba și se va aplica și această lege. Da, e în beneficiul copilor și așa era o sumă derizorie. E simbolică, dar era un precedent și după aceea se putea majora dacă trăiam alte vremuri. Da. Ai început, azi sunt proful tău de sport. Ai început, ai și spus câteva la școala gimnazială numărul 30. Am avut oameni de excepție, Herta Nitaș, dublă medaliată cu la Jocurile Olimpice de la Seul în 1988, campion național Beniamin Bodo, încă câțiva copii teribili de la clubul CSU Politehnica de la Scrimă, chiar și Adrian Tal, directorul acestui club, ne-a onorat cu prezența, un antrenor de excepție, Livius Buzan al dumnealui, Nicoleta Mariana Husar, marea noastră ambasadoare și prietena proiectului nostru, a venit cu 2 drăgușori de copilași simpatici și a făcut o demonstrație de tenis de masă. La un moment dat, fac o paranteză, erau peste 200 de copii de clasele foarte mici, 1-4, în sala de sport de la școala gimnazială 30. Nu știau la ce să se uite, pentru că am vrut să le creez așa o emoție dublă, pentru că aici se făcea tenisul de masă, lângă se făcea scrimă. Nu știau, făceau ca la tenis, așa făceau căpșoarele, unde să se uite mai înainte. Și asta a creat, după părerea mea, multă empatie în jurul lor și măcar unul să aud că s-a dus la unul dintre cele 2 sporturi și, după părerea mea, misiunea noastră este ca și îndeplinită. Știu că timp de câteva zile, zi de zi, o să mergi cu cârja mea, deocamdată, cu cârja mea.
te-am întrebat chiar înainte de a intra în direct. Așa. Măi, dar tu nu ai o fereastră, te nu, mai odihnești un pic. Fiecare zi, de luni până vineri. Spune-ne ce urmează zilele care ce să zic, vin. În fiecare zi avem câte o acțiune, în total o să fie 10. Nu pot să le, dacă îmi permiți, chiar din memorie acum. Știu că mâine mergem la liceul Calderon, unde de-abia aștept să fim acolo și să facem o acțiune foarte frumoasă. Va urma după aceea și în localitatea așa, și în Dudeștii Noi, și la Buzia, și la Ghiroda, da, și la liceul EPS. Deci vor fi. Nu pot să ți le zic acum, dar noi, cine vrea să afle programul nostru și calendarul pe zile și pe ore, pe pagina revista Născut pentru Sport le va găsi. Acum, că ai o experiență mult mai mare decât mine, spre așa? Exemplu, spune-ne cum îți explici că în comunele, în general comunele limitrofe marilor orașe, da, bănuiesc că ceva în genul ăsta e și în altă parte, dar aici știu sigur, băi, avem atâtea sporturi de care în Timișoara aproape că nici nu se mai vorbește. Așa. Și mi-e ciudă, și mie, normal că mi-e ciudă, că eu nu fac parte din... Pentru că le pasă la cei de acolo. Administrațiile locale au oferit gratuit practicarea unor sporturi mari de performanță. Se pare fabulos acest lucru. Aceste localități pe care eu am enumerat, care sunt partenerii noștri de prima ediție și pot să spun că suntem ca într-o familie deja, și Ghiroda, și Șagu, și Moșnița Nouă, și Buziașu, sunt prieteni, acum de curând este alături de noi și Lugoju și Dudeștii Noi. Acolo, la ei, se fac eforturi foarte mari financiare, habar n-am cum reușesc oamenii aceia să bugeteze cluburile comunale, copiii se duc și fac sport gratuit. Și ajung campioni, că-i văd, deci eu nu vorbesc de... Au toate condițiile, inclusiv deplasările plătite. Deci eu așa ceva, e un model chiar de invidiat, pot să spun. Nu pot să-ți spun, să-ți răspund la întrebarea dacă și în alte județe este la fel, pentru că noi nu am dus deocamdată caravana decât acum de mult, știi, doar la Mureș. Au fost alte vremuri în 2017. Am ceva propuneri de noi caravane... Dacă prezintă interes, pot să-ți spun, pentru anul viitor va trebui să facem așa un fel de licitație, un casting, pentru că nu facem față cu micuța noastră echipă și în situația încă a mea de sănătate nu mă pot asuma. Na, bine ar fi. Bine ar fi. Mai mult de încă o caravană în paralel cu Timișu și eventual ediția națională, îți spun sincer că nu o să pot să-mi asum și atunci trebuie să fim atenți să vedem unde anume vom demara proiectul în paralel cu județul Timiș. Unde se dorește, practic. Bănuiesc, da, unde e vedem, sunt mai multe criterii după care ne vom orienta și funcție de mai aproape și de București, și sunt mai multe considerente, spun sincer, și de unde este foarte mult pe sport dezvoltat, pentru că și asta contează. Te ținem la curent oricum și know-how-ul acesta pe care noi l-am creat, am eu așa ca un fetiș, îmi doresc la un moment dat să am 10 caravane în paralel în România și ediția națională, iar eu să fiu la mine pe insulă dominicană, să fac coordonare de la distanță. Asta e nivelul meu pe care mi-l doresc în maxim 5 ani de acum încolo. Da, nu vrei să faci 10 și să fii aici. Că eu zic că... 10 și să fii aici, nu o să ai nici o zi liberă din cele 360. Dar tu mă vezi cum mă implic personal. Eu zic că mă duc acolo, dar tu mă vezi pe mine să nu fiu aici. Tocmai asta am spus. Mamă, gest și eu. Este și greu, pentru că până la urmă doar prezența fizică și cu evenimentele care se desfășoară aproape o lună de zile, doar asta, știu, când e gata, o lună de zile. Și cum îi cicălesc eu pe toți și îi țin din scurt așa, deci, Doamne, că uneori mă simt eu nesuferită, da, păi cum sunt percepută. Dar n-am ce să fac, le zic la toți, e foarte greu pentru mine să fiu atât de strictă. Eu mă consider și eu un sportiv de performanță prin ceea ce fac și n-aș reuși să fac atât de multe lucruri. Spun sincer că n-aș avea disciplina aceasta formidabilă. Păi nu să ai disciplină, că și olimpicii de care am vorbit și nu doar olimpicii, cu copiii aceștia care sunt de perspectivă. Da. Dacă nu, toți au avut disciplină, dar fără disciplină e clar ca bună ziua. Că mă întreabă lumea cum poți să fii în atâtea locuri aproape în același timp, că nu mai te pun niște prieteni, îmi pun GPS-ul după tine, că nu mai știu pe unde ești, câte faci. Și știi că am și caravana aia personală de promovare a copilului sportiv și chiar acum vreau să mă duc la București după ce închidem activitatea pe anul acesta și vreau să plec în câteva județe pe cont propriu să mă duc să cunosc niște copii teribili.
Aici la Timiș și ai mai putea găsi, că anul ăsta ai zis că mai mă gândeam la ce fac, uite, mi-am venit asta ideea mi s-a părut asta o idee de tare mândră de mine, jur că mi-a venit așa, pur și simplu, parcă trimisă de undeva din cer. Cum am gândit eu la medaliații olimpic și înnobilarea lor ca patrimoniu județean? Nici eu nu știu cum a venit. A venit. Și uite că am găsit și parteneri de excepție care au zis un mare da și au intrat în povestea aceasta, fiind parte din poveste de altfel. Anul viitor am o idee, dar nu o spun nici pe asta, nici nu, să mă plătești. Nu, nici vorbă. Nu, dacă ești plecată de, foarte departe de noi, dar da. Poți să o dirijezi dacă... Poate plec câteva luni în iarnă, dar recunosc că mi-am propus acest lucru, să mă duc și pe partea cealaltă, aparent de la celălaltă acasă al meu, Republica Dominicană. Mă trage ața să mă duc acolo, dar tot din dragoste de România. Știi că vreau să relaționez cele două țări. Eu am câteva proiecte foarte mari în cap și dacă mi-aș Dumnezeu să le pun în fapt, voi aduce iară o contribuție în această țară și o împletire, măcar ofer o ferie de rai românilor. Uite și să vreau să ofer așa niște condiții financiare acceptabile dacă îmi ies. Uite, să știi că și noi tot din dragoste de România am vrut să plecăm puțin și să vedem despre ce e vorba pe acolo. Spuneai și ai făcut și o plecăciune, să spun așa, că ziua, ce a fost? Vineri a fost, vineri. Da, 6 octombrie, da. Da? Că ziua de respectivă, vineri, adică a fost cea mai frumoasă zi din acest an pentru tine. De ce a fost cea mai frumoasă? Că a fost o lansare, sigur, te bucuri. Când treci pe lângă moarte ca mine, când stai și aștepți, eu eram conștient atunci, când știi că s-a făcut o campanie de donare de sânge pentru tine să supraviețuiești, când știi că stai o lună de zile complet pe spate și mănânci aproape cu paiul și când știi că te-ai trezit, te-ai ridicat cu ajutorul de medicilor prima oară de pe spate în fund și ai leșinat, când știi că te-ai chinuit să scapi de o umilință și de o frustrare îngrozitoare, să te poți da singur jos din pat, să te urci pe scaunul cu rotile, să te chinui vreo 3-4 ore, să înveți să-l parchezi în toaleta din cameră, și să fii fericit că ai putut să te duci la toaletă singur și după aceea să înveți din nou să mergi și vezi că nu poți și ești disperat să nu rămâi și șchiop. Știi cum ți se schimbă toată abordarea și toată ecuația vieții? Cum vezi, să nu fie cea mai frumoasă zi din viața? Oricum tu vezi altfel lumea acum, da? Uite, da. Hai că nu vreau să intru în... Dar de ce să nu vorbim? O vezi altfel față de anul trecut, spre exemplu? Mă văd chiar într-o misiune. Sincer răspund. Și fenomenul care l-am trăit după aceea, pentru că toate s-au aliniat cu noroc puțin spus chior pentru mine. Totul a venit ca un tăvălug, totul s-a aliniat perfect ca eu să mă recuperez. Și lecția cea mai mare a vieții mele, pentru că am trăit chestia asta, este lecția răbdării, pentru că eu nu am răbdare, Dane. Deci eu, decât să spun ție ce trebuie să faci, până îți spun ca să și reușesc să mă fac înțeleasă, prefer să fac eu de 10 ori. Mai ales dacă îți mai greu de cap și nu pricep. Nu la asta am vrut să mă refer. Adică, cred că la mine totul funcționează cu o viteză supersonică și cred că a vrut Dumnezeu să mă pună puțin în pauză, în stand-by, să mă pot reconsidera și să mă pot raporta într-un mod mult mai bine ca până acum asupra vieții. Și probabil că de aici vin și aceste idei frumoase și... Nu m-am dus, deci încurc viața multora și pun la treabă și le și spun. Vezi, da, ați avut și voi o șansă să scăpați de bea, s-a epuizat. Ești bună de șefă, eu dacă aș fi subalternă tău, m-aș face că nu pricep, chiar dacă pricep și așa s-a pătire. Problema este că niciodată eu habar n-am avut să fiu șefă. Eu am decât colegi și colaboratori și fiecare are independența lui pe bucățica lui și eu fără ei sunt terminată, nu mă amăgesc că sunt eu, că îmi părea rău și acum, uite, fac o paranteză. Așa de prost m-am simțit, îți jur, pe viața mea la gală, dacă ai observat, marea majoritate a celor care erau înnobilați îmi mulțumeau mie și așa de prost m-am simțit că, de fapt, eu nu fac singură toate. Doamne, iartă-mă! Bun, dar nu putea să... Știu, dar putea să zic că... Da, am avut un sentiment așa, am zis, Doamne, ce prost mă simt, parcă mă gelozește lumea acum că tot zice Bea. Nu, Bea face, domne, toate lucrurile astea singură. Suntem o mână de oameni care fiecare foarte bine stabilit ce are de făcut. Iar implementarea și raportarea acestor proiecte care se ocupă colegii mei, Alina Davi și Marius Dumitru, crede-mă că eu mi-aș prinde urechile acolo. Sunt efectiv pe lângă. Mai fac un pic echipă și pun și eu umărul cu echipa mea de jurnaliști, că aici un pic mai e pe mintea mea și mai înțeleg anumite aspecte. Dar chiar și aici,
documentarea care o fac copiii aceștia și cât de frumos spun în cuvinte acele articole, eu rămân impresionată. Născut pentru sport, așa cum spunea Felcă, da. că îl aminteam da. Noi mai devreme un pic, da. Presupune nu doar sportivii care au obținut medalii, și presupune o sumedenie de alte categorii de oameni. Dacă tot ai început să ne spui ceva de colegii tăi, că ai zis că nu e șefa, dacă nu e șefa, nu, să fii sănătoasă. Sunt echipa mea, toți. Despre colegii tăi, fără de care, sigur, ar fi fost poate imposibil, dacă nu imposibil, infinit mai greu de realizat și revista și... Dar i-am stricat de cap și pe ei, pentru că și nu te gândi că la noi avem niște bugete de alea de zici, mamă, ce bine, la născut pentru sport, l-am luat bani de fac orice vor ei. Nu! Suntem aproape, bugetul de echipă e cel mai mic, pentru că niciodată n-ajung banii, tipografia ne copleșește. Să spun că a crescut prețul de 3 ori la tipar și eu nu cobor calitatea, tu vezi cum sunt coperțile plastifiate, mat, ce hârtie, ce și tot. Deci, da. Și atunci noi avem niște bani, deci i-am căpia de creier și i-am îndrăgostit de ceea ce face și ei sunt la fel de păguboși ca și mine la capitolul financiar sau de referință într-un fel sau altul. Dar atât de mult le place ceea ce fac și atât le-a intrat microbul acesta, încă nici eu nu mai pot să-i opresc. Și sunt oameni de excepție. Vorbesc acum de, normal, Marius Dumitru este pe lângă cel care face cu Alina David echipă și raportează și ei sunt și echipa mea de consilier pe fonduri europene, cum știi foarte bine. Îl avem pe băiatul meu, Vlad Andrei Buzdugan, care e și redactor șef și, cum spuneam și la gală, l-am educat în asemenea mod încât să știe să pună și un spider, să conducă și o mașină, să facă și un concept editorial la revistă, să facă de toate. Cum fac altfel, fac și eu. După aceea este Marian Valentin Burlacu, părerea mea, unul dintre cei mai mari ziariști de sport ai României, el este din echipa de la București. Mai avem după aceea nucleul meu dur aici și echipa mea de șoc a jurnaliștilor de pe plan local, Daniel Neacșu, Dan Oancea, Daniel Bâlteanu, până anul trecut a fost alături de noi, și Darius Petru, și mulțumesc, dar este copleșit de proiectele în care este implicat și realmente nu a mai putut, cel puțin acest număr, să ne mai fie alături. Ce să spun, până și nora mea participă și face un voluntariat, fiind un fel de assistant manager al meu, atât cât poate, ea având un job foarte strict, lucrează la o companie mare din Germania, lucrează online, distribuie tot felul de piese de mașini, deci are un serviciu serios. Și totuși, în puținul ei timp, vine și acum la gală, ea a făcut recepția cu toți invitații să semneze, deci o muncă de secretariat foarte frumoasă și mulțumesc. Adică trebuie pus suflet aici dacă vrei să realizezi. Pe principiu, cum spun eu, eu nu cer dane, eu determin să primesc. Și uite că am creat o poveste și o empatie și o magie cu toți acești oameni și habar n-am de ce fac. Pentru că simt și le pasă și în dragoste nu există loc de pentru că. Da, dar și eu mă gândesc că fiind, iată, al cincilea an la Timișoara, exact. Da? Al cincilea, asta, noi am pornit în 2019, atenție, cu gala de excelență. Exact, revista a început cu... Excelența Bănățeană, da. Da, în 2020. Da. Mă gândesc în 2019 am făcut gala. Da. Atunci n-am reușit să facem revista, am făcut decât gala, începusem oricum și foarte târziu, știi că a fost în noiembrie, n-a fost timp și am făcut revista după aceea. Da, și mă gândesc la potențialul economic al acestui județ prin extensie la oamenii care fac acest buget. Aici este o zonă de autism, care eu pun ghilimele de rigoare, Doamne iartă-mă, în care eu nu, aici cel puțin sunt eu în urmă rău de tot. Numai pe zona asta, așa zis, numit generic de marketing, nu reușesc să sparg acest blocaj. Foarte puține companii am reușit să le aduc în acest proiect, dar au devenit companii fidele. Și știi foarte bine că mi-a fost alături de Decathlonul, Herbalife, oameni frumoși care mi-au rămas alături și sunt alături de noi. Dar ori eu nu-mi pot permite ca timp să mă duc și în această zonă, ori nu avem același limbaj. Este o zonă un pic mai strictă în care poveștile mele și romantismul meu și ideile mele, ei le văd într-un Excel de la, știi cum se spune... Dar să știi că foarte mulți oameni de aici care fac lucruri... Adu-i tu, alături de noi. Eu nu am reușit să ajung la ei. Că nu, n-ai înțeles ce vreau să spun. Ai anticipat, dar n-ai anticipat bine. Sunt foarte mulți oameni care fac lucruri de excepție și care nu beneficiază de susținere. Noi nu avem acest lucru și aici este un necesar, pentru că eu aș fi vrut, uite, anul ăsta, și o spun cu regret, n-am reușit decât 4.000 de exemplare. Citeam din cronicile vechi ale articolelor mele, decât pentru că noi am pornit cu numărul 1 cu 11.000 în județul Timiș, despre ce vorbim. Dar 4.000 mi se pare... E prea puțin, e cel mai puțin, cel mai mic tiraj care l-am făcut de când suntem noi cu proiectul acesta și sunt foarte tristă.
ceva aici îmi scapă mie și nu știu ce trebuie să fac. Uite, cu ocazia asta fac un apel și la tine. Cine aude de noi și cine vrea să afle povestea noastră, să ne caute, să înțeleagă. Vedeam acei 200 de copii azi în școala asta. Câte alte zeci de mii de copii din tot județul ăsta s-ar fi putut bucura de vizita campionului, de empatia cu ele, demonstrații sportive, să primească această revistă gratuit? Ziceam că noi bănățenii suntem mai zgârciți. E posibil să fie așa, bă, dar au venit o sumedenie de alți nebănățeni care vin și care au venit, care sunt în, da, în Timișoara, în județ, care au business-uri de succes, de mare succes și care nu se implică în nimic. Fiecare își duce crucea cum consideră el. Eu probabil trebuie să comunic un pic mai mult și nu mai îmi permit timpul fizic pentru asta. Mă concentrez foarte mult pe creația proiectului, uite, de a găsi subiecte interesante, de a da tematici și mi-ar mai trebui încă o viață să mă pot implica și în zona de marketing. Aici sufăr eu cel mai tare și, uite, fac un apel pe această cale. Dacă ar veni un specialist pe marketing alături de noi să intre în povestea aceasta, eu aș fi foarte fericit. Da, poate din altă parte, că aici la noi se pare... În general, vorbesc de proiectul la nivel național, nu vorbesc de ce facem noi azi pe Timi sau mâine pe Argeș sau poimâine pe Brașov și în București. Nu, vorbesc la nivel național. Dacă am găsit cineva specializat în așa ceva, avem deja un istoric, noi suntem deja un brand, adică avem un istoric foarte mare și avem cu ce să ne lăudăm și ce să putem să arătăm. Tocmai, că de asta te-am și întrebat. Nu ajung în o zonă pe care nu o cunosc, pentru că nu am timp să mai ajung și acolo să pot umbla, să prezint acest proiect. Cele 4.000 de exemplare, așa? Unde ajung ele? Tocmai îți spuneam, în cele 10 acțiuni, asum proful tău de sport, de care ți l-am menționat mai devreme, localitățile și în municipiul Timișoara. Deci vor ajunge în 10 zile de acum încolo la copiii din această zonă. Da. Care sunt sportivi în general. Într-o școală când mergem nu știm dacă sunt sportivi. Da, da. Dar poate îi stimulează și... Păi ăsta e și rolul acestei acțiuni. Doar ți-am zis și data trecută, avem mii de copii la nivel național, dacă nu mai mult de mii de copii, care s-au apucat de sport după vizita noastră și a campionului într-o școală și susținerea acțiunii Asum proful tău de sport. Da, noi ne apropiem de despărțirea ediției a 5-a și al 4-lea număr de născut pentru sport. Ceva de viitor, vreun proiect ăsta pe lângă fetișul meu de care ți-am zis cu 10 ediții județene în paralel, ediția națională și eu peste ocean. Da, aș mai vrea să fac un cadou României și poate sunt așa arogant ceea ce spun, dar eu așa îl percep. Este ultimul meu cadou pe care vreau să-l fac ca proiect foarte mare pentru România. Poate e prea îndrăzneață viziunea mea, dar am început să-l verific de vreo 3-4-5 ani, îl pregătesc așa în laborator, mai ies din când în când să mai iau un pic de focus group și e din ce în ce mai bine. Și recunosc că mă mai ajută un pic și ce se întâmplă prin România, că lumea un pic e nereprezentată așa, poate, mă gândesc eu, cum ar vrea fiecare să fie. Să se ocupe și de necesitățile lor. Și nu mă refer acum neapărat la partea financiară, ci la, să zicem așa, serviciile care ei nu ajung singuri. Este vorba de Uniunea Cluburilor Sportive din România. Vreau să fac această uniune. Să nu-l faci partid. Nu-l fac partid, cu toate că multă lume îmi scrie și am zis exclus, nu eu. Nu, nu, nu. El se dorește ca cu alonje de patronat, dar în sensul constructiv. În sensul ce? Va avea într-adevăr și o reprezentanță, am numit noi generii departamentul 0, în relația cu statul, de ce nu? Dar constructivă. Categorie. Când se discută o lege, când este nevoie, suntem acolo. Dacă noi adunăm mâine 10.000 de cluburi membre în această uniune, ne prezentăm o voce. Categoric. Bun. Dar în același timp am făcut așa un mic sondaj, am identificat 5 zone necesare pentru ei să le poți aduna de pe piața liberă, să le scanezi la propriu și să le negociezi cu niște prețuri foarte bune. Ce le-ar plăcea lor? Vrei să știi care sunt domeniile acestea? Evident. Primul loc ocupat, cu o diferență mare între locul 1 și locul 2, PR, marketing și relația cu mass media. Na, ia că tu exact poftim. Ce spuneai tu puțin mai devreme că... Nu știe omul, domne. Așa, la pachet. Are nevoie să aibă și el o vizibilitate, da? Acea vizibilitate făcută de niște profesioniști îi poate aduce și viitorii sponsori. Deci a identificat bine omul ce-i trebuie lui. După care, ce crezi că e locul 2? Consultanță, proiecte pe fonduri europene. Interesantă și asta.
Păi dacă de acolo... După aceea, psihologie sportivă, iar o zonă mai puțin, cu puțin specialiști în România și vor să se dezvolte și vor să aibă și ei. După aia, medicină sportivă și pe ultimul loc, am numit-o noi relația cu industria adiacentă, aici intră Horeca, seminarii, târguri, tot felul de lucruri, chiar și zona aceasta de echipamente sportive. Și îmi place mie să fac tot timpul o glumă, să-i spun când o să am 10.000 de membri, eu ca președinte al Uniunii Cluburilor Sportive de România mă duc la tine, producător sau importator direct de Adidas, și te întreb, dragul meu, cât costă Adidasul pentru 10.000 de cluburi sportive din România? Și tu să spui 3 lei. Mă glumesc acum și accept în glumă. Deci spun, vezi că n-ai semnal suficient, mai spui o dată, pentru 10.000 de cluburi din România, cât costă perechea de Adidas? Știi ce? Cam asta va fi un pic atitudinea. Vom încerca să-i susțin prin aducerea de pe piața liberă a mai multor pachete și servicii, poate mai mult decât cele 5 direcții care ți-am spus mai devreme, și să le pot oferi celor care sunt membri în această uniune să le primească la niște discounturi foarte bune. Asta e visul meu. Dar să știi că să nu o faci de acolo deplasare, de aici trebuie să... Da, dar aici chiar o să am nevoie de o echipă pe executiv de profesioniști. Aici, de data aceasta, eu am pus decât la cale un concept, dar cine va furniza produsele și serviciile pe toate aceste foldere, pe aceste domenii, vor fi profesioniști și oameni care sunt în aceste industrii, nu eu. Ce ar mai fi de spus legat de 2023, în afară de... Te-ai făcut bine, sănătate. 2023, copilul meu și colegul meu, Vlad Andrei Bustugan, mi-a interzis să părăsesc locuința, în sensul că atât de Crăciun, pentru că li s-a furat celor din familia mea bucuria să mă aibă acasă, de Crăciun, de 30 decembrie, de ziua mea și respectiv de Revelion, mi-a dat atât mie și lui Bunii, știi, Bunii un personaj, vezi, mama mea și Bunii pentru toată lumea, ne-a dat embargo, nu pleacă nimeni din acea casă, să ne bucurăm unii de alții, micuța noastră familie care locuim în acea casă, și nimeni nu pleacă, deci nici nu pot să mă gândesc nici la munte, nicăieri să plec până pe 2-3 ianuarie și undeva după aceea să văd dacă trec oceanul sau nu. Nu mai am activitate anul acesta și îmi doresc să iau un pic de pauză. Am nevoie să mă ocup un pic și de kinetoterapie, acuaterapie, că le-am abandonat un picuț de când am demarat proiectul pe Timiș și nu e bine pentru mine. Da, da, să faci numărul de pași, îl depășești, considerabil îl depășești. Da. Bine, Bea, ce să spun? Îți mulțumesc în primul rând pentru că ai dat curs invitației mele, îți mulțumesc cu predilecție și în mod excepțional pentru gândurile tale senine și bune, pe care nu doar le transmiți așa cum ai făcut-o aici, ci pur și simplu ești lângă cei care la un moment dat au fost mari campioni, acum au șanse să ajungă, dacă nu neapărat mari campioni sportivi. Îmi permis să-ți arăt ceva, mai avem timp, două secunde. Mi-am adus aminte chiar acum și chiar o să vreau și ea sigur nu se va supăra, pentru că mi-a și zis că e de accept. Herta Anitaș, da? Da. Marea campionă, marea campioană a României, dar și dublu medaliată la... Uite ce mesaj... Da, uite ce mesaj mi-a scris mie atunci când am informat-o că... mă voi gândi să fac acest lucru. Și a zis, este prima oară când s-a gândit și cineva la mine. Sunt foarte mirată că eu am reușit să conving pe cineva că se poate folosi și numele meu ca un model pentru copii. Aveți un stil foarte fain de a activa lumea, doamna Beatriz Mercado. Asta vream mesajul pe 24 septembrie, când am informat-o că este și ea printre cei 24. Astăzi, atunci, pe 24 septembrie, se împlinesc, când spune ea, 35 de ani de când am luat bronzul în 4+1 și mâine, adică pe 25 septembrie, am luat argintul în 8+1. Și trebuie să vă spun că de atunci nu m-a invitat nimeni la vreun eveniment în Timișoara, cu toate că medaliile le-am adus pentru Voința Timișoara. Când m-ați sunat, am crezut că ați greșit. Mulțumesc că m-ați băgat în seamă, de-abia aștept să vă cunosc. Ai văzut gura păcătosului, adică a mea... Ai văzut de unde mi-au eu energia vie? Ai văzut de unde mi-au energia vie să reușesc? Și încă mai sunt oameni. Da, avem atâția ambasadori, atâția mari oameni ai sportului care sunt alături de noi. Succes, Bea! Mulțumesc! Și evident, deși nu mai îmi place să spun că toată lumea spune sănătate, că tu chiar ai nevoie Doamne!
Adică în sensul să te faci bine, bine de tot, să renunți la cârja aia. Așa voi face, promit. Adică. Mulțumesc, Doamne bine, ajută. Cu drag. Prieteni dragi, ne oprim aici. Sper că am intrat un pic la sufletele voastre. Sper că ceea ce Bea v-a transmis acum vă încurajează să luați viața în piept, să treceți peste toate hopurile pe care le întâlnim, întâlniți și le întâlnim în viață, pentru că până la urmă e frumoasă viața dacă știi să o trăiești. Eu mă despart de voi ca de fiecare dată cu un demn să fiți seminilor voștri tot ceea ce e nou. Thank you.